Salutare din Bangkok! Am revenit în Thailanda, din Vietnam, din Hanoi mai exact. Am avut un zbor de 2 ore până în capitală. Suntem în Bangkok, e cel mai populat oraș din Thailanda și e unul dintre cele mai vizitate orașe din lume. Anul trecut chiar a fost cel mai vizitat oraș al lumii. Au fost aici peste 32 de milioane de turiști. Iar în vlogul de azi asta ne propunem, să înțelegem de ce vin atât de mulți turiști aici în fiecare an. Suntem cazați în suburbia Bangkokului, în districtul Pakret. E la vreo jumătate de oră de mers cu autobuzul față de centru. Avem acces la zona centrală cu autobuz, cu barcă și cu monorail. Ne-am închiriat pentru o lună un apartament unde plătim 72 de lei pe noapte. Ar fi fost mult prea haos și agitație ca să stăm o lună în zona centrală a Bangkokului și pe lângă asta găseam mai mult hoteluri sau găseam și apartamente, dar la prețuri mult mai mari. Așa că ne-am gândit că e ok să stăm aici și să ne deplasăm în oraș în timpul liber, când mai și vizităm câte ceva. Suntem într-un parc acum. Zonele astea verzi din Bangkok sunt aur. Da. Pentru că e așa de agitat orașul încât în momentul în care găsești zone din astea verzi liniștite, chiar e fain să te oprești în ele. Da, că sunt și bine îngrijite și sunt foarte multe păsări și cred că se și aude cum cântă o grămadă de păsări. Și la cazare avem foarte multe păsări. Da. Înainte să o luăm la pas, să descoperim orașul, vreau să vă spun ceva interesant despre Bangkok. Bangkokul e denumirea internațională a capitalei Thailandei, dar denumirea oficială în tailandeză e cu totul alta și e un nume format din 168 de caractere, care a intrat în Cartea Recordurilor ca cel mai lung nume de localitate din lume. Nu o să pot să-l pronunț pentru că e în tailandeză, e complicat, dar o să-l pun pe ecran să vedeți câte rânduri are. Și în cazul în care vă întrebați ce înseamnă tot numele ăsta, din tailandeză se traduce ca orașul îngerilor, marele oraș al nemuritorilor, orașul magnific al celor 9 pietre prețioase, sediul regelui, orașul palatelor regale, casa zeilor și orașul ridicat de Vishnu la ordinul lui Indra. Deci, numai de bine. Uite, varanul. Am văzut pe multe canale, și mai mici și mai mari. Ăsta nu e așa de mare, dar am văzut și mai mari. Cine știe ce mai fi în toate canalele astea. La fel ca și în alte orașe mari din Asia de Sud-Est, și în Bangkok e vorba de o dezvoltare rapidă, neplanificată și prin urmare tot orașul e un mix de zgârie nori cu cartiere sărăcăcioase, autostrăzi, poduri suspendate, monorail, cam cum am văzut și în Kuala Lumpur, doar că aici, după ce ieși din zona turistică, mi se pare că arată mai rău decât în Kuala Lumpur. E atât de mare gălăgie, încât nu știu dacă mă auziți. Și chiar noi doi abia vorbim unul cu altul pe stradă, trebuie să stăm foarte aproape ca să auzim ce spune fiecare. Și așa e în fiecare zi din cauza traficului. Așa, chiar dacă e haosul ăsta general, poți să te plimbi destul de ușor, pentru că sunt trotuare late. E ok, poți să mergi pe jos. Nu trebuie să mergi pe stradă neapărat. Uite cum sunt aici blocurile astea sau ce clădirile astea cum... Da, asta zic, că după ce ieși din zona turistică sau din zona cu temple, așa arată orașul. Și mi se pare că e mai rău decât în Kuala Lumpur. Și
Și aici e zonă turistică, e foarte mulți turiști pe stradă. Am ajuns la Giant Swing. E leagănul uriaș, un simbol aici în Bangkok, un simbol religios de fapt. La prima vedere ai spune că e o poartă. Până în 1935 exista o ceremonie hindusă legată de locul ăsta. Agățau în partea de sus de tot o pungă cu bani de aur și cei mai curajoși dintre hinduși se legănau atât de tare, își luau avânt atât de tare pe leagăn în încercarea de a ajunge la punga cu bani. Doar că de multe ori ceremonia se încheia cu accidente și de asta din 1935 a fost interzisă. Dar a rămas leagănul ca un simbol religios aici în oraș. Însă nu mai e leagănul propriu zis, a rămas doar bara. E din lemn, chiar dacă nu pare. Doamne, cât e de gălăgie! Sper să ne iasă vlogul ăsta. Sunt multe tuk-tukuri parcate care așteaptă după turiști. Mai mult turiștii se plimbă cu ele, pentru că peste tot scrie că e o adevărată experiență să mergi cu tuk-tukul prin Bangkok. Doar că noi, după ce ne-am plimbat atâta cu tuk-tukul prin Sri Lanka, Cambodgia, nu mai suntem așa de dornici. Da, și tuk-tukul era mai faine. Yeah, YouTuber? Yeah. This channel? Channel? Yeah. Two geographers. This channel? Uh, YouTube? Here. It's not a very big channel. One moment, let me... Da, tocmai ne-am făcut un nou subscriber, dar el nu știe că noi nu suntem un canal așa de mare. Așa, legat de tuk-tukuri, că despre asta vorbeam. De multe ori sunt mai scumpe decât taxiurile, adică trebuie să negociezi cu ei. Cer un preț mai mare decât cere taxiul. Și nu știu de ce sta în trafic în tuk-tuk ca să înghiți toate noxele alea. Da, aici nu mi se pare așa o experiență de mers cu tuk-tukul, adică nu, pentru mine acum. Până acum am folosit autobuzele lor, sunt unele mai noi, altele mai vechi și cam 2 lei biletul, dar sunt și mai scumpe. Da, cel mai scump e cam 3 lei, 3 lei 50, dar mergi cu el mult, adică vreo peste 20 de kilometri. Și da, e cel mai nou autobuz cu aer condiționat, în condiții foarte ok. Și alea care sunt condiții ca și în Sri Lanka, adică în sensul că nu ai aer condiționat și doar banchetă și astea, ăla e cam 1 leu, 1 leu 50, depinde de distanță. Dar m-am mirat că încă mai au autobuze din astea așa de vechi. Da, da. Încă nu le-au înlocuit pe toate. Deci dacă vrei să-ți faci un fel de abonament sau un fel de card pentru transport în comun, sunt la fiecare firmă e câte un card. Eu, cum era în Kuala Lumpur, ne aveai un card pentru toate mijloace de transport în comun, și pentru metrou, și pentru monorail. Aici firma de autobuz cu autobuze moderne are un card, la metrou îți trebuie alt card, dar avantajul e că poți plăti cash la multe dintre ele, nu știu că la toate, dar noi până acum am plătit cash. Deci oricum e bine să întrebi când urci, pentru că cardul Visa nu prea merge la oricare. Am ajuns în zona centrală, în punctul 0 al orașului. Aici e Palatul Regal, adică vedem doar gardul, vedem curtea, e un întreg complex și vis-a-vis e Ministerul Apărării. Da. Da, Palatul Regal e un întreg complex și sunt mai multe clădiri care în trecut au fost sediu administrativ, dar și reședință pentru regii Thailandei. Acum nu mai locuiește aici familia regală, dar se țin diferite
ceremonii regale, evenimente și e un obiectiv turistic important aici în Bangkok și în Thailanda. Sunt foarte mulți oameni care așteaptă la coadă. Se plătește bilet de intrare, evident, 500 de bați, vreo 70 de lei. Dar thailandezii nu plătesc. Nu o să intrăm, pentru că am început să cam evităm locurile astea așa foarte turistice. Ah, thank you. Tito. Sunt și aici niște doamne care vor să-ți vândă pantaloni lungi pentru că n-ai voie să intri în complex dacă ai pantaloni scurți sau umerii descoperiți. Deci e ca și la templu. Asta pentru că în curtea complexului există un templu foarte important, unde e un Buddha de smarald. Pe lângă asta sunt mulți oameni care stau la intrare în cazul în care vrei un ghid turistic care să vorbească limba engleză. E foarte mare tot complexul. Noi am mers până acum, am făcut doar în conjurul lui. Foarte lung gardul și sunt mai multe intrări. E pază peste tot. Mi-amintește zona asta de Phnom Penh, de Palatul Regal de acolo. Suntem la templul de pe Muntele Auriu. Am urcat pentru priveliște, pentru că e situat undeva sus, pe un deal, la vreo 60 de metri altitudine. Când a fost întemeiat Bangkokul, era cel mai înalt punct din oraș, dar acum a fost depășit de toți zgârienorii care sunt în jur. Da, de aici, de la templu, poți să ai un punct de belvedere frumos asupra orașului. Cineva bate gongul aici lângă noi. Da, păi suntem sus în zona cea mai înaltă, unde poți urca, la pagodă, cum se spune. Există o scară care urcă așa în formă de spirală, sunt vreo 300 și ceva de trepte. Și de aici se vede tot orașul în jur, doar că în momentul în care te uiți de sus, așa, mai ales în apropiere, nu poți să zic că e peisajul foarte fain. Păi da, că nu prea e peisaj, sunt doar zone cu construcții diferite, case, clădiri, Da, vezi multe cartiere temple. sărăcăcioase, templele arată bine Da, și mai de vezi la gărienori. distanță, dar atât. Doar că acum e și destul de multă poluare, sau foarte mare grad de poluare și atunci nu poți să vezi chiar foarte departe. Citeam în presă că au fost zilele astea închise școlile din cauza poluării și nu prea se vede așa cerul. Da, nu prea e bine că după Hanoi, unde am stat iarăși La poluare am venit în Bangkok, unde iar e poluare. Asta e dezavantajul când stai în sezonul uscat în zona asta a Asiei, pentru că dacă nu plouă deloc, nu e atât de cald, nu e atât de mare umiditate, dar se adună poluarea de la autoturisme și de la diferite activități și atunci nici nu e ușor de respirat aerul, adică uneori se simte când mergi în oraș. Da, uneori se simte așa în gât. Da, da. Am plătit o taxă de intrare ca să urcăm aici, 100 de bați, asta înseamnă cam 14 lei. 14 lei. Doar pentru străini. Și doar ca să urci, adică dacă vrei să intri la zona de temple de jos, unde mai sunt statui și temple, acolo nu plătești taxe de intrare, dar ca să urci la pagodă sus trebuie să plătești 100 de bați.
așa cum se întâmpla și în Chiang Mai, aici sunt foarte multe temple care au taxă de intrare, mai ales pentru turiști. Sunt de la 100 de bați în sus. Deci dacă tot vizitezi foarte multe, se adună. Templele cele mai importante deja au taxă de 300-400 de bați. Acolo sunt 30-40 de lei. Da, în funcție de importanța templului, Da. cât de veche sau de anumite... Da, cu cât e mai renumit, cu cât e mai turistic, mai popular printre turiști, cu atât are taxă de vizitare mai mare. Ideea asta de a bate gongul probabil înseamnă ceva la ei, pentru că tailandezii bat gongul și după care se închină. Bine, că bat și turiștii, asta e partea a doua, dar la ei, la tailandezi, la budiști, înseamnă ceva, dar nu știu exact ce. Suntem în Chatuchak Market. E cea mai mare piață din Thailanda. Sunt peste 15.000 de tarabe aici. Și găsești absolut de toate. Trebuie doar să ai răbdare, pentru că e imensă. Chiar îți trebuie multă răbdare ca să găsești, dacă cauți ceva anume. Nu știu dacă o să avem răbdare să vedem nici măcar un sfert din ea. E imensă. Sunt porțiuni acoperite, sunt porțiuni în aer liber. E împărțită pe secțiuni, organizată și curată. Chiar e fain să te plimbi, dar îți trebuie multă răbdare să găsești ceva. Sunt unii oameni cu trollerul și nu știu dacă vin de la aeroport sau vin așa ca să aibă unde să bage tot ce cumpără. Uite, vezi? Da. Păi și probabil. Sunt unii care merg la aeroport vin direct. cu geantă din aia mare goală. Și acum nu chiar așa multă lume, adică poți să te miști destul de ok. E lume, dar nu e bar la bară. În porțiunile alea acoperite se mai aglomerează destul Acolo de e foarte tare. îngust. Da. Dar măcar e bine că e așa cald. Afară e mai cald. Acum e și sezonul în care vin străinii, pentru că e perioada aia în care e mai răcoare în Thailanda, cât de cât. Da, sunt doar 30 de grade. 30 de grade, Sunt dar nu e 45. așa, da, nu e așa de umed aerul. Da, că nu plouă deloc. Chiar se simte diferența. Așa e faină piața, nu pot să zic. Doar că nu cred că poți să vezi pe toată nici într-o zi întreagă. E fain că nu te agasează nimeni, adică au deja mulți clienți, nu mai sunt așa de insistenți. Uite, rucsac North Face original. Da, toate sunt originale pe aici. Am ajuns la sectorul cu flori artificiale. Sunt o grămadă de secțiuni, doar că nu știu exact unde trebuie să ne uităm. Probabil Sus acolo scrie, uite. Secțiunea 15, trec din astea de marfă. și are claxon? Ce tare! Da, uite acolo, din aia, cu buzele.
E pusă jos la mână, vezi? Da, da. Sunt unele culoare, unele miroase tare albă. Mama, aici sunt numai porțelanuri. Nu și altele. Portofele din piele. Dacă e piele. Orice îți imaginezi că n-ai putea să găsești aici, găsești. 你自己是从少粉上吗？ Uite, aici sunt condimente. Din asta 100 de grame de scorțișoară. scorțișoară, 65 de bați. Da. Bine, e bețul. Poftim? E bețul, nu-i macinată. Da, da, dar mai țin tu. Da, astea Mai sunt bine ieftine. să-ți iei așa decât să... Asta e ok la preț, uite, și rozmarin și oregano. Aici ce mai are? Masala și tamarind. De alea pentru mâncare indiană, amestecuri. Mergi mai în față? Da, deci nu știu la ce să mă uit. La tot. Și adică... Uite, astea îmi plac mie foarte mult. Nu știu Suport de- exact ce faci cu ele. Adică astea sunt niște tăvițe și astea sunt ceva suporți de... Farfuria. Da, da, fierbinte. Și astea cred că sunt de pahare. Da. Eu nu știu din ce sunt făcute. Se pare un fel de porțelan, carton ăsta. Nu-i carton, e ceva... Dar arată mai bine decât se simte la mână, nu e ceva foarte calitativ. E așa un fel de rășină, cred, și împletită cu rafie. ดูก่อนนะคะสัมผัสได้นะคะสัมผัสได้นี้เลยค่ะ Uite, aici sunt din astea de lemn de santal. Și aici le pui și le arzi. Conuri. Da. Nu am încercat. Cred că e- Miros mai bine decât alea ce sunt pe la noi. Bănuiesc. Și bețe parfumate. 80 de bați un pachet. Da, aia vine cam 10 lei. Bine, sunt multe bețe, că aici sunt, cred că vreo 30. Dacă e ambuteiaj aici. Aici e trafic, ambuteiaj. Da, uite și cu lavandă conuri din astea. Astea ce? Pușculiță cu hamster. Pușculițe. Da, și cu popotan. Sănătate, nenea. 我都有把我。 Da, încotro. Ia să Aici e mergem. și mall în spatele tău, nu? Da, Asta e un mall. centru comercial tip mall, care are și magazine. Uite acolo scrie și food court, deci și mall, da. Da, toată zona asta e plină de magazine. Păi cred că în general Bangkok e plin de magazine și de mall-uri și de... Probabil. Unde mergi centru comercial, unde mergi shopping mall, unde mergi piață. Și piața asta e deschisă toată săptămâna, doar că să vă uitați pe Google, dacă veniți, la program, pentru că uneori e deschisă noaptea, în weekend, cum e acum, e deschisă de la 9 la 6 seara. Deci depinde. Da, weekend e night market. Da. Nu weekend, Friday, am să zic, vineri. Vinerea, da, e doar noaptea, după ora 6 și atunci să vă uitați la program, pe Google. Uite, astea din rafie, dacă sunt vopsite. Da. Uite-le, Parcă un pic face altfel, că e tanti mai mare. acolo. Sorry. Oferte peste oferte. Totul la reducere. Dar așa sunt ok unele materiale, cât am apucat să pun mâna. De exemplu, tricourile astea la 100 de bați e 14 lei. Dar Ei, pentru nu 14 zurele, lei. e un bumbac pe care poți să-l mai porți așa vreo lună, 14 în astea și pe aia l-arunci.
Există la intrarea principală o hartă unde sunt trecute toate secțiunile și pe Maps.me găsești secțiunile puse și știi ca unde e îmbrăcăminte, unde e încălțăminte, unde sunt antichități. Dar ne-am dat și noi seama de asta după ce deja ne-am plimbat o oră prin piață. Oricum poți stai să te uiți la fiecare secțiune unde ești, că până te uiți la fiecare secțiune deja te împinge lumea din spate și... Te-ai pierdut că ți-a luat ochii altceva. Da. E și food court pe aici. Toată zona asta din față e food court. Masaj. Da, am văzut că umblă prin piață cu pancarte din astea. Și, opa, tante, că mă piedică. Și eu te cheamă la masaj, chiar dacă masajul e la 200 metri. Păi da, că e vin să-și pescuiască clienții. 20 de minute, 100 de bați la picioare. Da, 14 lei. Dar tot atât era și în Chiang Mai, dacă mi-amintesc bine. Nu mai știu exact ca și timp și preț, dar și bine era scump, da? Mă gândesc că aici e mai multă lume și mai scump. Am văzut că vin și cu grup și îi las aici ghidul, dar nu știu cum ți-i mai găsești după. Haide pe aici. Ce e aici, fratele meu? Ai, unde e ăsta? Un ladyboy. Din ce am văzut, în general se plătește cash, dar mai sunt unele magazine mai mari puțin, deci nu o tarabă, unde scrie că poți să plătești cu Visa. Am văzut pe hartă că au și secțiune de hiking, unde ar trebui să găsești echipamentul ăsta de munte. Da, Chiar găsești, doar că nu știu. Uite, Deuter. Arată North aproape Face. identic cu originalele, dar când pui mâna pe material nu e același. Dar altfel așa ca aspect, uite și firma asta suedeză sau ce era. Da, nu asta, ce m-a mirat pe mine e Osprey, că eu am exact rucsacul ăla gri de acolo și arată la fel, deci buzunare tot arată identic, chiar și eticheta. Doar că materialul nu e la fel și chingile. Da, și borsetele astea chiar. Și am întrebat la Tempest de 30 de litri, costă 200 de lei? În jur de 200. 260. Era 1900 de bați. 260 de lei. Cam așa. Așa, dacă stau să mă gândesc că Dublu. am dat 500 de lei pe el de la ofertă. Da. Așa mi se pare cam scump pentru unul care e contrafăcut. Materialul nu e prost ca și calitate, adică... Nu e prost, adică nu se compară cu alte din astea fake-uri pe care le-am mai văzut în alte țări. Doar, cred că fermoarul e slab, adică la Asta fermoar... clar, fermarul și buretele la din spate și clar că nu e același, dar... Și fermoarul e foarte important, că dacă se rupe Da, fermoarul, practic poți să arunci materialul, chiar dacă e ok materialul. Dar eu asta am fost șocată să văd că arată identic. Deci mă gândeam dacă îți comanzi de la online, gata, ți-ai luat ceapa. Că nu poți să-ți dai seama dacă vezi o poză. Păi da, dar nu găsești numai pe site-uri din astea. Da, contează de unde îl cumperi, normal. Nu poți să vă arăt așa multe lucruri foarte de aproape, pentru că în momentul în care ai pus mâna pe ele, deja gata, ei se activează ca și când începi să cumperi și cumva se cam supără dacă te duci și pui mâna și după pleci.
Suntem în alt parc și am văzut aici varan din ăștia uriași. Când îi vezi așa prin apă zici că sunt crocodili, dar ăștia sunt inofensivi. Adică nu știu sigur dacă sunt inofensivi, dar măcar n-au dinți. Nu știu dacă îți fac ceva. Dar ce mari sunt. Vezi că au mai multe găuri așa în jurul lacului și acolo se bagă. Dar când vezi găurile alea sunt cam mici și ei au dita mai burta. Eu nu știu cum încap. Asta e râul din oraș, Chao Phraya se numește și circulă foarte multe bărci pe el. Există și un feribot turistic care circulă din 30 în 30 de minute și care te duce la cele mai importante atracții turistice din oraș. E de tip hop-on, hop-off și fie te plimbi pe toată lungimea traseului fără să cobori, fie cobori din barcă în locurile care te interesează, după care revii și iei barca următoare și îți continui traseul. Și se cumpără un bilet pentru o zi care costă 150 de bați de persoană, deci undeva la 20 de lei, vreo 4 euro și e valabil toată ziua, după cum spuneam. Bărcile astea circulă începând cu 8:30 dimineața până pe la 7 seara. Și sunt o alternativă bună, având în vedere ce trafic e în Bangkok. E așa o mare problemă traficul încât citeam că, spre exemplu, în cadrul poliției rutiere există ofițeri instruiți să asiste nașterile care nu ajung la timp la spital. Pe lângă feribotul ăsta turistic de care vă ziceam, mai sunt o grămadă de bărci care au diverse trasee. De exemplu, există o barcă care pe noi ne-ar duce de aici din centru până aproape de cazarea noastră. Găsit barca ce ne duce la Pacret, adică în zona în care stăm noi, în care suntem cazați, și am dat un bilet 33 de bați. Asta e cam 5 lei. Nu știam exact ce barcă e, barcă din asta locală, de aia foarte lungă și joasă. Și te cam stropește. Se tot oprește din loc în loc și mai alți oameni. Există și așa ceva. Acolo sus e capitanul. Unde? A, acolo sus? Da. A, da, acolo. Acum văd.